Fiind o firmă importantă de pe piața automobilului din Germania, Audi nu avea cum să nu aibă și aceștia în portofoliu un supercar, iar pentru acest loc de invidiat, Audi a oferit R8-ul. De ce spun a oferit? Pentru că de acum 2 ani acest autoturism a ieșit din fabricație. Lansat în vara lui 2006 cu versiunea Type 42 și înnoit în 2015 cu Type 4S, Audi R8 a venit să umple inimile de bucurie pasionaților de mașini sportive din lumea întreagă. Automobilul este într-o oarecare măsură un Lamborghini Huracan, împărțind cu acesta atât motorul cât și platforma pe care este construit. Mașina este proiectată având motorul montat central, longitudinal, iar tracțiunea este alocată atât punții din spate, pentru modelele standard, dar îl poți găsi de asemenea și cu tracțiune pe toate cele 4 roți. Necesitatea tracțiunii integrale a venit natural în urma puterii generate de propulsor între 533 și 612 cai putere, oferiți de motorul V10 de 5,2 litri, cu care acest monstru este echipat. Acesta este construit integral din aluminiu, iar cele două bancuri de 5 cilindri la 90 de grade au arhitectură de tip DOHC cu 4 supape pentru fiecare cilindru. Așadar, cei peste 500 de Nm forță trebuiau transmiși cumva la sol fără pierderi substanțiale de putere, iar tracțiunea integrală a fost soluția pentru această problemă. La acest lucru, o contribuție importantă avea de asemenea să-și aducă aportul și transmisia DL800 S-Tronic cu dublu ambreiaj ce pune la dispoziție celui ce o conduce 7 trepte de viteză. Dispunând de o astfel de putere și având o greutate în jur a 1600 de kg, mașina atinge ușor 100 de km la oră, fiindu-i necesare doar 4 secunde, iar viteza de plafon urcă și ea lejer în jurul valorii magice de 200 de mile pe oră. Iar pentru cei nefamiliarizați cu valorile americane de viteză, vă traduc eu. Asta înseamnă 330 de km la oră, adică o valoare similară unui automobil de Formula 1. Pentru un autoturism ce se dorește să ruleze în trafic alături de noi toți ceilalți, acest lucru pare o nebunie. Mașina a fost construită în două formate de caroserie, coupe, închisă, însă și cabriolet pentru aceia ce vor să se simtă mai aproape de natură. Specific unui automobil din această clasă, mașina are niște dimensiuni rezonabile, doar dimensiunea înălțimii ieșind în evidență prin valoarea sa redusă de doar 1240 de mm. Însă aici scopul a dictat forma și pentru acest motiv mașina pare mititică ca o jucărie. Însă una atrăgătoare și cu o alură foarte sportivă. La acest lucru contribuie mult și gura prizei de aer laterale a motorului, vopsită de Audi mereu în negru și care contrastează mereu cu restul caroseriei, atrăgând atenția. Acoperișul este curbat și se prelungește acoperind grupul motopropulsor, generând o linie de fastback, iar aici la spate se termină cu un eleron ce ajută să țină mașina la sol atunci când vitezele sunt unele superioare. Atât din față cât și din spate, Audi R8 are un design ce se remarcă imediat, arătând că mașina face parte din produsele firmei cu 4 cerculețe, iar în mod particular pentru modelul filmat se introduc multe elemente de culoare neagră, modă cu care personal cu greu pot intra în rezonanță. Deși construită cu accentul pe performanță și sportivitate, la interior, Audi R8 te surprinde printr-o eleganță aparte, de altfel specifică pentru Audi, designul fiind unul foarte plăcut, iar materialele folosite de înaltă calitate. Acest lucru relevă de altfel și segmentul superior de preț din care mașina face parte. Nu trebuie să fie doar de performanță, ci să ofere și un nivel de confort care să susțină astfel prețul cuprins între 100 și 200 de mii de dolari al acestei mașini de excepție. Totuși, acest lucru nu avea să o încurce în drumul ei către celebritate, fiind un automobil larg utilizat în competițiile sportive, dar acest lucru deja nu mai miră pe nimeni atunci când cunoști specificațiile de performanță de pe foaia de hârtie.